Bună seara! Mă spuneți, aici este practic un club, nu? Un club din regie, tataie! Adică este în regie proprie sau pe persoană fizică? SRL-ul ce e? E un club de house, mata nu vezi! Asta este foarte bine, pentru că eu sunt obișnuit cu haosul pe linie de partid la noi în PSD. Un haos general, vreau să vă spun. Vrei să intri? Poftim? Vrei să intri? Aș vrea dacă se poate să penetrez acest club într-o a mă distra pe persoană fizică. Ștampilă, trebuie să spun ștampilă! Ștampilă? Da! Sigur că da, aici sub antet, dacă se poate. Așa, dumneata ții copia asta, eu mi-au copia cealaltă. Ce vă mai place viața? La școală nu v-ați duce. Dumneata, ai o problemă la toaletă urgentă? Da, te... Și ăștia n-are toalete aici? N-au, a? Păi nu le fac eu raport. Dacă normele, practic normele europene spune că trebuie să existe toalete în toate, practic localurile de servire publică trebuie și ca localele de sectorul 5 și cluburile de sectorul 5 să se ralieze la această... Hai cu mine că te piși pe tine aici cu ăștia, vino ca... Van Buren! Ce ai spus? Van Buren! Van Ghelie, îmi pare bine să trăiești. Nu te supăra dumneata, de ce fluier? Ești arbitru sau ce? Sunt Hauser! Am înțeles. Și ai meci acum e etapă sau ce? Și tu? Ești Hauser? Nu, sunt puțin răcit, de-aia am așa o voce mai... Eu am avut o sinuzită când eram mic și atunci... Nu te supăra, dar muzica, când începe muzica? A început de jumătate de oră, nu se aude? Eu am crezut că a lăsat ăștia vreo râșniță în priză și se aude așa, știi? Asta e muzică house, frățică, e club de house, ce voi să se asculte? Vreau să spun că eu am câteva trupe care îmi plac foarte mult și sunt apropiate sufletului meu pe persoană fizică. De exemplu, trupa Savoy, știi aia cu breteluțele alea, Azur, generic, mergeam la concertele generic. Direcția 5, pentru că este foarte apropiată de sectorul 5. Mai trebuie, eu de câte ori aud 5 sau văd 5, mă apuc așa, un tremurat, am o... Uite, ai văzut cum m-a apucat imediat... Dar nu te supăra, dar ochelari de ce? Studenți sau ce? Tu de ce n-ai fluier? Păi dacă nu sunt arbitru. Nu, lasă. Dacă eram arbitru, aveam fluier. Dar dacă aici, pe persoană fizică, este club de arbitri, aveți cumva așa, nu știu, și un separeu pentru tușier, că stegulese nu... Bună, mă, frumosule, hai să te fac un dans! Mamă, dar ce mâini curate ai! Parcă ai fi medic primar! Primar sunt, pe persoană fizică, medic încă n-am reușit să termin la Spiru Haret, dar în curând sper să-mi iau și această diplomă pe persoană fizică. Există un singur medic, primar Oprescu. Vanghelie, îmi pare bine. Haide, lasă politețurile, hai să dansăm! Să ne dedăm la dezmăt și distracție, că vorba aia. Vrei să consumăm ceva de la bar? Da! Dacă îți pot oferi ceva de băut pe persoană fizică. Nu te supăra, ce șprițuri ai pe persoană fizică? Whisky, tequila. O, stai! Nu, eu te-am întrebat dacă ai ceva șprițuri în sensul, adică ceva de băut, nu știu, o grasă de cotnar, o fetească regală, fata trântită în iarbă. Vinuri nu avem, tataie, nu avem decât Lacrima lui Ovidiu sau Pinot Noir. Lacrimă nu vreau, pentru că e distracție și panoramă și vreau să mă distrez, să mă dezlățui seara asta. Deci, dă-mi un pivot din ăla. Un ce? Un pivot din ăla să fac șprițuri. Nu ne înțelegem, te rog eu mult, mai citește meniul. Hai, tu te dracu de maimuță, eu păric cu ochelari, tu te dracu de cinci de ordinar. Citește tu două almanache pe persoană fizică, nu spune mie să citesc în club. Tu ce vrei practic de băut? Tequila! Deci o Godzilla pentru domnișoara și mie
pe persoană fizică o cola. Sunteți siguri, da? Cola, da. Auzi, dar tu nu vrei să bei? Păi, dar n-ai auzit că beau cola? Păi nu, hai să bem și noi ceva alcoolic, că e weekend, să ne distrăm. Deci, practic, ai dreptate, dacă este weekend să fie dezmăț. Da! Bahic, cum ar fi. Să dansăm și să ne îmbătăm crud, că a fost o săptămână grea. Vreau și eu ce-a comandat domnișoara. Tequila! Mie dăm 2 Godzilla, că mi-e setea să mor. Să fie distracție. Nu te supăra, de ce ți-ai dat cu sarea acolo? Ai o rană? Te-ai tăiat? Te-ai julit? Ce-ai făcut? Numai așa să bea tequila asta! Așa să bea? Nu te dracu de mai muțoaică o părită ordinară care ești! Astea sunt în semnele statului român, tricolorul național! Eu l-am murdărit cu Godzilla de ordinară, ce-și pleacă dracu de aici de parașuta, dracu! Pleacă dracu de parașuta, dracu de aici, băi, dăm nota! Tătăiță, aveți 140 de roni! Atâta costă 140 de ron? 140 de roni, 3 tequila! Păi dar și la Vangheliu nu este mai ieftin, dar te dracu de mai mulți eu părit de aici! Poftim, ia 1 milion și păstrează restul! Păi cum adică să păstrezi restul, că mai aveți să-mi dați 40 de roni? Nu, spuneam mie, păstrează restul, nu te dracu de mai mulți eu părit! Nu te mai la școală, bă, ordinarule, nu mai stați pe aici! Vezi că ți-a furat ăștia hainele!